Salut! Eu sunt Minicori. După cum ați văzut și în titlu, filmulețul de astăzi se referă la eyeliner. O să vă prezint 4 modalități de a-ți face eyelinerul simplu și rapid pentru începători, dar și câteva mici trucuri pe care le-am folosit și eu, le-am utilizat și eu la începutul începuturilor. Să începem! Primul tips este acela de a folosi scotch. Și anume, o bandă ca aceasta, scotch, bandă, nu contează. Dacă aveți deja fondul de ten pe față, deci baza de machiaj, înainte să lipiți aceste bucățele de scotch, lipiți-le înainte pe mână pentru a se lua surplusul de lipici, să zic așa. Lipiți banda de scotch de la exteriorul ochiului în sus. Dacă vă doriți în sus să fie eyelinerul foarte în sus, lipiți scotchul mai sus. Dacă doriți un pic mai lung pentru a vă alungi privirea, lipiți mai lung. Foarte bună explicație. Foarte detaliat. Avem nevoie de un eyeliner și încep prin a-mi trasa linia din exterior. După ce am trasat prima linie, de la jumătatea liniei, trasez o altă linie spre interiorul ochiului, cam până la jumătate. Și după cum observați, fac asta cu ochiul deschis. Dacă aș face asta cu ochiul închis sau aș trage pur și simplu, cum am mai văzut, tu îți faci linia de eyeliner, iese frumos, dar atunci când iei degetul de pe piele, eyelinerul se strânge. Dacă mai e și ploapa căzută la fel ca a mea, pur și simplu nu o să se vadă nimic, o să vadă doar o linie subțire. Deloc frumos. Eu am ploapa căzută și încerc această parte să o unesc cu ploapa mobilă. Când închid ochiul, se vede așa și trasez o linie în jos ca să fie continuă și umplu golul. Așa se vede când am ochiul închis, iar când am ochiul deschis, se vede drept. Asta este o modalitate de a-ți face eyelinerul. În partea aceasta o să încerc un eyeliner mai clasic până la sfârșitul ochiului. De data aceasta încep din interiorul ochiului până la exteriorul ochiului. Încerc să trasez o linie cât mai subțire pe lângă linia genelor. Dacă nu mi-ar tremura mâna, ar fi foarte bine. Dar îmi tremură mâna. După ce am trasat linia, încerc să îngroș linia doar de la jumătatea ochiului spre exterior. Iar apoi unesc cele două linii. Și acesta este eyelinerul. Pentru începători mi se pare foarte simplu să folosiți această bucățică de scotch, pentru că vă puteți face linia din exterior foarte dreaptă, fără bucle, să zic așa, și cu niște genuțe puse superficial ca să vedeți cam cum s-ar vedea. Pentru că nu mă dau acum cu rimel, deoarece o să vă arăt și alte modalități de a vă face eyelinerul. Deci se vede mega drăguț. Trecem mai departe. Atunci când am descoperit eyelinerul, nu mi ieșea așa de strălucit. Asta pentru că nu știam aceste mici trucuri, îmi trăgeam de ploapă, îmi făceam eyelinerul cu ochii închiși și ieșea un dezastru. Mi-a venit prin cap să încerc prima dată să-mi fac cu creionul dermatolog, cu un creion negru simplu, să-mi fac linia de tuș, iar apoi să-mi dau peste cu eyelinerul.
Zi și făcut și mi-a ieșit. Și pe la început, asta a fost tehnica, să zic așa. Puteți încerca și fără tape, pur și simplu vă trasați la fel linia din exterior și apoi o uniți până la jumătatea ochiului sau până la sfârșit. Sau folosiți tape dacă vă ajută, aceste bucățele de scoci. Deoarece nu stăpâneam foarte bine eyelinerul, mi se părea că orice mișcare greșită îmi distruge eyelinerul. Ori îmi făceam prea sus, ori prea jos, ori îmi făceam vreo buclă pe aici, ori trebuia ceva să fac și stricam. Așa cu dermatologul, cu creionul negru, mi se părea mai cremos și mi se părea mult mai ușor de a trasa o linie. Eu mă uit un pic în exterior pentru că am o oglinduță aici. La mine ploapa dreaptă, cred că este mai lăsată decât ploapa stângă și întotdeauna trebuie să-mi fac la un ochi un pic diferit ca să semene cu celălalt. După ce am făcut prima dată cu creionul, aplic eyelinerul. Îl folosesc tot pe cel de la NYX pentru că este waterproof și îmi rezistă mult și e un negru intens. Am trasat prea gros. Dar sper că îl salvez. Da, mi se mai întâmplă să-mi fac eyelinerul. E momentul acela, fac eyelinerul perfect. La ochiul celălalt îl fac asemănător. Și apoi observ că la un ochi e un pic mai subțire și zic că îl îngroș un pic. Și îl îngroș. Și pe zic, ok, l-am făcut prea gros, trebuie să-l îngroș și pe ăsta. Și iese așa un joc până mi iese ceva de genul. De obicei, reușesc să îndrept această situație. Iau un bețișor de urechi cu apa micelară de la Garnier, care mă ajută să mă demachez, chiar și atunci când folosesc produse waterproof. Are un fel de ulei. Are un fel de ulei înăuntru care curăță machiajul waterproof. Că nu vă panicați. Dacă vă stricați eyelinerul, faceți prea gros, un bețișor, v-ați făcut forma dorită și gata! După ce am făcut asta, arată cam așa. Dar am încă o soluție. Pam, pam, pam! Concealerul. Aplicăm concealer și am rezolvat problema. Iau o pensulică plată și aplic concealer. Și acesta este eyelinerul. În partea asta o să încerc altceva. O altă variantă este tot cu un creion de ochi. Puteți folosi maro, gri, negru, orice nuanță doriți. Eyelinerul se poate face cu orice culoare. Încep prin a face eyelinerul cu creionul sau să încerc să fac cu creionul gri. Ok, m-am răzgândit. Facem cu creionul gri. După ce am trasat linia de tuș cu creionul, am nevoie de o pensulică plată și voi folosi fard pentru a fixa acest creion. Aceasta este pensulica și voi folosi acest fard gri. Practic tapotez pentru a fixa fardul. Acestea sunt celelalte două variante de a vă face eyelinerul. Ca o mică recapitulare, prima metodă este cu scoci și cu eyeliner, a doua metodă este cu creion și apoi eyeliner deasupra, a treia metodă creion și fard pentru a fixa, a patra metodă este direct cu fard. Practic facem același lucru, lipim scociul
avem nevoie de o pensulă plată și cu fard ne trasăm eyelinerul. Acestea au fost trucurile și modalitățile pentru un eyeliner perfect și simplu de făcut. Sunt sigură că una dintre variante o să te ajute și te rog spune-mi în comentarii ce variantă te-a ajutat și pe care ai încercat-o. Ne vedem data viitoare! Sper că știi că trebuie să dai like, share și subscribe! Și apasă butonul! Apasă!